Zi, că intră pe live Dacă imediat. am câteva pauze, se poate pune întrebări. Sigur, sigur. Mhm. You are ai agency să definești să structurezi timpul cum vrei. Mhm. Păi, bănuiesc că ne prezentăm întâi. We are live. Eu sunt Flavius, Flavexina, o persoană neurodivergentă, autistă și ADHD, queer și non-binară. Și azi voi ține un workshop despre uh, cum să îngrijim plantele și cum putem gestiona asta, chiar dacă nu avem momentan nicio idee cum să facem asta. Pot să fac introducerea prin am prezentat cum am apucat eu de plante și aia a fost acum 2 ani, wow. Da, au trecut 2 ani, în care mi-am luat o aloe vera, nu pe una aloe vera, era un hibrid, un arborescens, care este toxic și nu poți mânca, nu e aloe vera pe bune. Și mi-a plăcut foarte mult, încât mi-am dezvoltat o hiperfixație pe chestia asta și am început să-mi iau din ce în ce mai multe plante, până când am ajuns la acea limită super capitalizată, numită plante rare, în care, mă rog, nu e accesibil pentru oricine, se poate degenera situația repede dacă nu știm cum să îngrijim aceste plante rare, că au nevoie de anumite condiții, depinde acum. Și sfatul meu pe chestia asta de când am început atunci a fost vânzarea sau schimbul de plante rare, ori și cum se poate și la plante obișnuite, pe anumite grupuri. Și se poate întâmpla și prin mesaje sau, mă rog, trebuie să ai cunoștințe de oameni. Dar da, asta a fost cumva impulsul meu de a face aceste lucruri. Și am început să fac eu propriul meu research pe aceste aspecte, că prima dată, evident, cum face toată lumea, cred, le omor. Nu știi să uzi, nu știi care e treaba cu acest substrat de pământ și cu toate aceste lucruri. Eu eram atunci pe medicația de ADHD și îmi preia foarte bine și evident că uh, îmi plăcea ce făceam, era o obsesie, deci puteam să am grijă complet. Până când au intervenit anumite neplăceri, precum un episod depresiv și ceva mai horror post-COVID, care m-a făcut să îmi iau așa o pantă ca lumea și să omor plante. Dar există tips and tricks pe chestiile astea și sunt aici să le împărtășesc, pentru că nu toată lumea uh, e sigură că ar putea face față, dar eu pot asigura că se poate și sunt aici să vă ofer acestea. Uh, Cred că ce mai important este să ne gândim când ne dăm o plantă, să luăm una singură prima dată, să știm ce este, ce nevoie are, asta se aplică la tot, și putem îmbunătăți și să ne raportăm nevoile noastre la nevoile lor prin oferirea acestora de condiții. Cum ar fi, dacă suntem persoane care vor să udă într-una, putem face un substrat cu anumite materiale. O să fac introducerea la substrat puțin mai încolo, în care se poate usca mult mai ușor, eventual mult mai greu, în funcție de drenaj, cât de repede se usucă materialul ăla, adică și cum absorbe apa și toate astea, și să obținem astfel un 50-50 și din punct de vedere al
plantei și din al nostru. Pe lângă acest substrat, trebuie să știm dacă unde îl vom poziționa, dacă ne plecăm vara la muncă, la mare, habar n-am, și toate acestea, pentru că temperatura, lumina sunt alți parametri importanți. Dar ideea e că se poate și asta este super, super, super bine. Să încep cu substratul ce mai bine, pentru că cred că ăsta este uh, standardul de aur și ar consta mai mult în, da, cum alegem materialele și dacă vrem să fim și pe mediu, să fim friendly cu el, putem să luăm și acest aspect în considerare. Și, mă rog, toată lumea o să-și cumpere pământ de la magazin, în care e și compostat, există, dar de obicei pe exploatări de păduri sau alte lucruri care nu e prea drăguț. Dacă avem energie, spațiu, timp, putem să compostăm chiar noi, pentru că de ce are nevoie, în primul rând, de o plantă? Pe lângă lumină, ca să facă procesul ăsta de fotosinteză, ca să crească celulele. Are nevoie de nutrienți și nutrienții ăștia joacă este un factor foarte important. Reprezintă un factor foarte important. Nutrienții ăștia îi putem obține din nou din compost, îi putem lua din anumite substanțe fertilizatoare care nu sunt prea drăguțe pentru că putem avea emisii de gaze sau mai rău, producția lor necesită a da afară ce nu-i nevoie anumite substanțe neplăcute mediului. Și trebuie să fim atenți și la asta. Eu personal am mai multe tipuri de substraturi. De obicei îmi iau compost, dar asta e mai neplăcut pentru că e atrăgător pentru musculițe, pentru care evident un microbiom bombă, dar atrage foarte mult de la miriapozi la musculițe. Ceea ce pe mine nu mă deranjează pentru că nu sunt dăunători, sunt prieteni. Dar dacă avem indoors, pe unele persoane ar putea să le deranjeze. Asta ar fi singurul dezavantaj din punctul meu de vedere. Și probabil că e mai scump sau nu atât de accesibil și trebuie să facem comenzi și toate acestea. Dacă avem curte, putem composta sau un balcon mai mișto, putem composta acolo și e super ok. Dar depinde și ce alimente, resturi folosim acolo. Există, dar din nou, o limită ar fi resursele noastre financiare, să luăm niște aparaturi care efectiv se folosesc ca un coș de gunoi, aruncăm un coș de banane, absolut orice și într-un anumit interval de timp obținem compostul. Iar pe acest compost îl putem combina cu anumite materiale care sunt poroase. Ce înseamnă poros? Poros înseamnă că are efectiv niște goluri care ajută să pătrundă aerul pe acolo, dar și apa. Micropori, macropori, whatever. Un material se numește perlit. Perlitul e cel mai comun. Alți oameni pun scoarță de pin, which is not good. Dar aceea limitează foarte mult pentru că nu absorbe apa, pur și simplu nu prea absorbe atât de tare și imediat se usucă, că nu o consider esențială. Eu mai folosesc, spre exemplu, lechuza pon, care înseamnă roci vulcanice, zeoliți. Important la acestea, chiar și perlitul, este că sunt niște materiale anorganice, nu au nutrienți.
asta e dezavantajul, că va trebui să-i dăm sursa de nutrienți, nu se pot combina cu alte materiale organice și trebuie să folosim soluții. Unii oameni sunt mai inventivi, folosesc anumite, pot să folosesc apa de la pești, pentru care o grămadă de nutrienți. Dar nu știu dacă e drept să avem un acvariu în casă. E rău de obicei, dar trebuie să fim atenți și la faptul că fermentează. Putem să ne ducem la companii care vând materiale organice, dar nu știm dacă, adică personal eu nu știu dacă vin exploatate de la tank fish și așa mai departe, sau ce mai fac ei pe acolo. Dar personal, din nou, eu folosesc și, de exemplu, asta. Se vede că este doar pietriș. Atenție! Dacă e pietriș, nu înseamnă că e și bun pentru plantă. Dacă pui o piatră, aia nu are por în ea și nu o să treacă apa. Important pentru o plantă este să fie aerisită, pentru că există bacterii anaerobe care sunt dăunătoare pentru plante și dacă nu avem un substrat care lasă aerul să pătrundă sau să se usuce mai repede apa aia, pur și simplu rădăcinile au nevoie să respire, pur și simplu dăm în putrezire, în infecție. Și asta nu e de dorit. De aceea am și menționat că avem nevoie să combinăm cu ceva care e de drenat. Prin drenaj înseamnă fix ce am menționat adineauri, să treacă efectiv apa, să fie absorbită, să se usuce, să respire rădăcinile plantei. Asta înseamnă, evident, multă muncă, cumva. Depinde și de cât de multe linguri avem. Sper că nu de plastic. Dar atunci când ne obișnuim să știm exact ce trebuie de făcut, ne mișcăm relativ repede, I guess, personal. Oricum, nu este nevoie mereu să facem lucrurile astea. Odată ce ai plantat planta, poți să lași așa un an, 2 ani, depinde. Poți adăuga fertilizator. Există fertilizatoare care eliberează controlat, prelungit, ca un medicament, nutrienții aceea. Problema este că există emisii de gaz și asta ar fi buba, dar putem efectiv să adăugăm compost sau să reschimbăm fără să șocăm rădăcinile. Acum că nu avem timp și nu avem energie, cred că este important să cunoaștem și aspecte despre plante. Chiar și textura lor poate indica când e nevoie de udare. Eu folosesc foarte multe păhărele de plastic transparente. Poți să le și reciclez mai târziu, dar ăsta e ghiveciul meu. E foarte bună ideea. De obicei, pur și simplu, mă duc în grupuri de eco-friendly și cer pahare. Că există oameni care au pahare de reciclat și le cer. Și se pot refolosi și tot așa. Am uitat ideea. Eram raportat la nevoile noastre. Ne e frică de faptul că o să omorâm planta, dar atunci când alegem substratul potrivit, dacă folosești foarte mult drenaj, evident că o să se usuce mai repede. Dacă folosești drenaj care să asigure minim asta și folosești mai mult pământ sau un bazin mai mare de apă, că poți, de exemplu aici, unde am acest Osmo Coat, sunt niște biluțe portocalii, dacă se văd, asta e cu eliberare prelungită. Pur și simplu putem face un rezervor de o treime, măsurăm, sau ochiometric, facem o gaură aici, e un paharel și pur și simplu păstrăm rezervorul acela în care planta efectiv știe să își ia efectiv nutrienții când are nevoie și nu e aglomerată pentru că se usucă parțial și apoi se evaporă
rezervorul. Da, acum că avem plante mai mici, evident că asta înseamnă că o să se usuce mult mai repede, ghivece mai mici, evident. Contează și cum achiziționăm planta, cum o plantăm, în ce ghivece o plantăm. Că un ghiveci prea mare, spre exemplu, poate să fie prea mult pentru plantă, să fie prea multă umiditate acolo și umiditate și să efectiv să-și piardă carisma pentru că face o infecție bacteriană sau fungică. Ce-mi place mie la aceste minunății anorganice este că nu prea atrag insectele dăunătoare și faptul că nu le atrag, asta înseamnă că nu prea mai folosim insecticide, pentru că, din păcate, cu chiu cu vai, ori arunci planta și mor insectele, ori folosești insecticide. Nu e cam același lucru, dar insectele dăunătoare o să moară, pentru că asta este problema. Asta nu convine mie la plante, pentru că trebuie să controlez eu cine trăiește, cine nu, la plante, dar și mai rău se face semihidroponie, ca așa se numește, înseamnă rezervor de apă cu apă. Există și hidroponie full, cu sisteme de filtrare în care primești oxigen apa, ca într-un acvariu. Oxigen, da, apa și planta. Te cresc roșii, așa, și toate cele. Dar atunci când folosim un insecticid, există insecticide care nu sunt dăunătoare pentru alte insecte, dar nu total. Problema la oameni văd că sunt albinele, că na, ele sunt exploatate până la urmă, dar trebuie să luăm în considerare și alte aspecte, că dacă avem un teren deschis, care efectiv are înghețuitoare acolo, afectăm asta. Și nu prea e drăguț. Putem pur și simplu să găsim alternative în care nu omorâm acele insecte dăunătoare, noi direct, poate indirect sunt puține dacă nu mai au resurse, în care folosim, nu știu, ulei de nim și săpunuri care efectiv nu mai pot să substragă din cauza stratului aluia insectele dăunătoare să se rănească și să se mulțească, eventual migrează sau se împuținează, dar nu e ce mai eficient, nu e ca și cum scapi total de ele, dar nu suferă nici prea atât de mult și eu uneori așa folosesc pentru că nu-mi place faptul că am, nu știu, câteva zeci de plante, dar totuși mereu insecticidul rămâne în plus și trebuie să găsesc o soluție în care să scap de insecticidul ăla că în WC-ul nici nu îl poți arunca pentru că e foarte toxic pentru mediu. Și folosesc de obicei ulei de nim. Uleiul, anumiți acizi, anumite săpunuri speciale care să nu atace nici planta chimică. Da. Da, evident, din nou, când am avut eu un episodul ăla depresiv în care n-am mai putut să fac absolut nimic, nu prea mi-a mai păsat ce se întâmplă, dar pot să spun că dacă avem un loc al nostru, alegem spațiu, spre exemplu, alegem un pervat și ne place să ne plimbăm la el, mereu îmi sărănie în mod personal plantele acestea. Și putem testa, pe mine mă ajută foarte mult să folosesc pahare transparente. Că atunci văd dacă este condensare, acum este udată planta și este mult mai închisă, culoarea mult mai intensă, dar de obicei dispar. Dacă folosești pământ și un ghiveci normal, poți pur și simplu să vezi dacă s-au aplecat plantele, dacă, uite, acesta este o hoia sau această minunăție în care efectiv atingi frunza, se vede că se îndoaie, dar ele de obicei când sunt udate bine și sunt mulțumite, sunt foarte tari și nu poți să, dacă aplici puțină forță, nu se îndoaie.
Acum asta n-a fost odată, era uscate complet. Am luat acum, dar câteva ore, maxim până mâine, o să-și revină și nu o să mai aibă problema asta. Uh, mm, Mai voiam să zic ceva legat de acestea. Dacă cineva vrea să pună întrebări pe Facebook și să mi le citească cineva de aici, este în regulă. Sau dacă sunt persoane de aici care vor să mi le pună. Um, Este important și cum reacționează planta, adică poți să cauți pe internet o plantă cu infecții, specia aia în sine. Sau poți să cauți o plantă care se usucă de la underwatering versus o plantă care face ură de la overwatering. Pentru că ele reacționează mereu diferit. Sunt plante care nu suportă soarele direct. Astea sunt mai fițoase de obicei. Hoia, spre exemplu, planta asta care înflorește, uneori chiar și nectarul e consumabil, uh, iubesc soarele toate speciile de hoia și nu avem probleme la uh, faptul că o să dea fail planta. Personal, dacă e acum să recomand cuiva ce plantă să-și aleagă, este să caute întâi dacă planta aceea este toxică pentru animale, dacă e în teren sau dacă avem noi animale în casă. Animalele pot reacționa diferit la plante, evident, dar atunci când se ingerează, nu le e prea bine. Se întâmplă arsuri, aciditate ridicată, iritații, inflamații, mai precis și așa mai departe. Și trebuie să căutăm mereu dacă este toxic pentru animal. Dacă animalul nu este interesat, cum ar fi pisica unor prietene, căci pisica mea este, dar nu am aici, uh, atunci e ok. Nu cred că o să intereseze. Dacă mereu o să amestece de acolo, nu știu ce să spun. Putem să improvizăm cu propriile lor plante pe care le pot runțăi și uh, o să evite plantele acelea. Aceasta este alt aspect. Dar, din nou, contează cum se comportă și animalul. Uh, Animăluțele. Uh, Cred că mai contează și ce fel de temperatură avem în cameră, pentru că dacă ținem o plantă la temperaturi mici și la pervaz, când nu ne dă primarul căldură, nu știu dacă e prea convenabil pentru o plantă. Poate avea un șoc chiar și atunci când o plantă are un șoc termic sau un șoc mecanic, fie unor nu se poate recupera. Și trebuie să fim atenți la asta. Iar ca energie, cred că putem instala aplicații, pentru că eu personal nu sunt de acord cu am un schedule, ok, avem un program, dar planta aceea, dacă substratul nu s-a uscat complet, mai mult decât 50%, nu prea e indicat să o udăm, pentru că atunci trebuie să le facem într-una lucrurile astea și-au crescuri de infecție. Cred că cel mai important aspect este să urmărim și uh, modul în cât timp se usucă substratul respectiv sau dacă planta face urât la mai puțină apă, pentru că săptămâna viitoare știm că avem o grămadă de task-uri și nu o să fim probabil cu disponibilitate. Eu așa fac, am plante care rezistă și la uscăciunea de aia severă și pot recomanda, eventual o să trimit un document pe Facebook, cred că așa e cel mai indicat, dar sunt plante care în orice condiții ele zic că îmi place, nu pasă. Probabil nu mai cresc sau mai cad frunze
De obicei renunță la frunzele mature când nu le convine ceva, pentru că ele în frunzele mici își pun energia și când nu au destulă energie asigurată de nutrienți, asigurată de temperatură, de umiditatea din aer, se renunță la frunze, eventual se fac mai mici, dacă au variegație fac numai verde și așa mai departe. Important e, da, să știm cu ce o să avem de-a face. Dar eu sunt și cumva pe o extremă, pentru că am avut situații în care am zis o să-mi iau ceva din Ecuador. Ecuador înseamnă temperatură de 20 de grade cu lumină indirectă și umiditate de peste 80%. Acum vine întrebarea, cum pot eu în camera să am o umiditate de 80% fără să-mi fac rău mie sau animalelor? Putem improviza cu caselete care păstrăm acolo umiditatea, facem și niște găuri să nu facem ucegai sau alte infecții și o să ducă bine. Apoi o putem aclimatiza, în sensul că reducem din ce în ce mai des umiditatea până când vedem că planta e bine aici la 50% umiditate cât ai în cameră. Dacă o luăm direct și mai știm noi, au fost crescute în seră înainte sau unde erau foarte fericite, dau un șoc și adio. Dar majoritatea sunt atât de bine adaptate încât și la schimbările astea extreme reacționează, dar nu mor. Și cred că asta contează. Spre exemplu, eu Anthuriums. Există Anthuriums de treabă. Este acea floare flamingo, cred că îi se spune. Dacă o să căutați, sigur, îl cunoașteți, dar bănuiesc că atâta timp cât au stat în România sau sunt vândute până și prin florării și au făcut propriul lor mecanism de adaptare. Dar dacă luăm un anturium care el ca specie nu are această memorie de adaptare, nu are acest skill, moare. Dar putem foarte bine, chiar și când luăm dintr-o creștere de seră, să improvizăm cu pungi, pur și simplu să facem găuri și să păstrăm umiditatea acolo, apoi să scădem de ce în ce mai mult umiditatea și o să se obișnuiască cu timpul. Acum că fac plantele ore, cred că important este să nu punem oricum presiune pe noi. Cred că este nu o consecință noastră și o consecință a mediului în care noi trebuie cumva să asigurăm condițiile acelea. Dar când o plantă e pe ducă, nu înseamnă că e pe ducă pe bune, înseamnă că putem salva planta. Și putem întreba pe aici acolo, putem apela la alte persoane care să ne ajute dacă sunt chiar, dacă noi suntem disponibili să cerem persoanelor acelora să vină acasă sau să le crească la ele până când ne revine situația, cred că este ceva foarte mișto și mi s-a întâmplat și pe mine m-a ajutat. Da, acesta este un privilegiu, evident. Ideea e că nu e atât de greu. Am făcut un cumul de informații foarte mare. Dar eu, care mai păcătuiesc, pot să spun că de plante le las să se usece ca lumea, eu frumos ghiveciul, îl pun în duș și bag dușul, unde consum foarte multă apă. De aceea optez pentru rezervor sau pentru aceste lucruri, pentru că ele nu, adică pământul în sine nu prea e convenabil la rezervor. Dar dacă avem mult drenaj, numai drenaj cu nutrienții în sine și avem o farfurie de apă sau chiar o vază, habar nu am, cu găuri, să mai și respire, atunci nu mai consumăm apa aia, soluția aceea poate fi deja pregătită și nu mai avem de la facturi până la
ideea că am consumat prea multă apă și a fost un waste. Eu așa mai optez. De obicei îmi place, apropo de insecticid, de obicei folosesc când nu am resurse să văd la cine apelez sau ce fac cu ele. O singură dată am făcut asta. A fost să efectiv să păstrez apa și să o diluez din ce în ce mai mult, ca apoi să ud pământul în sine, ca să nu fac un waste și să las restul nu să se scurgă, dar să se lase într-o farfurie pe care o refolosesc și tot așa. Și atunci am scăpat de ideea de unde arunca asta, în grădină sau în wc sau mai știu mai unde. Da, acum revenim la cum să avem grijă de ele și cum să ne simțim noi ok cu asta, este să alegem, cum am povestit, să alegem, să știm tipul de plantă, ce în condiții are, putem întreba pe aici, acolo, că sunt oameni până și obsedați și care fac acolo, vreau să-ți povestesc despre renovarea mea de furnitură, numai că e despre plante și sunt mereu acolo să ajute. Important este să nu ne simțim pe depusulare sau că nu suntem capabili, pentru că viața plantelor nu înseamnă că am dat noi cu ghiveciul de pământ și ne-am supărat și așa am lăsat-o în gunoi și apoi am recuperat-o, înseamnă că pur și simplu a avut un deficit sau s-a întâmplat o infecție pe care nu puteam controla. Infecțiile se întâmplă oricum. Bacteriile și ciupercuțele sunt mai rezolvate. Putem izola din bacterii anumite enzime care opresc infecțiile în sine. Virusurile nu sunt prea drăguțe. Nu există un leac pentru virusuri, din păcate, la plante. Pentru majoritatea virusurilor, ca să mă exprim mai bine, foarte puține. De obicei se aruncă planta, nu mai ai ce să faci. Dar sunt oameni care nu sunt conștienți de cum afectează virusul acela sau sunt oameni care vor să exploateze chiar și culturile altor oameni și se vând plante uneori cu virusul ăla pentru că dă o structură mai cumva sau îngălbenește, de parcă pare o variegație, s-a întâmplat asta, se vând mondial și ajung ca până și roșiile sau alte producții să efectiv să suferă de infecția, ceea ce este super, super dezastruos. Lăsând ilegalitatea dincolo, nu e ok. Trebuie să fim atenți și la asta. Dar acum, luând de la zero, nu cred că se poate întâmpla așa ceva, este imposibil. Nu luăm o plantă din Ecuador care a făcut o infecție virală și a fost exploatată de cineva, luăm o plantă de la o florărie sau de la oameni dintre noi. Și de obicei, cine e aware sau vinde sau donează sau face schimb, spune, hei, a avut o infecție sau hei, nu sunt sigur de asta, putem să stabilim pentru mai târziu și așa mai departe. Să ne simțim bine în legătură cu noi din nou, însemna pe... A scris cineva. Există vreun exemplu mai cum? Da, este o monstera oblica. Și poate să citim și cu voce tare. Dar poți și Luminița dacă vrei să citești tu, că am dat postea în YouTube dacă vrei, dar citesc eu dacă nu. Să audă și oamenii care urmăresc. Deci există un exemplu mai cunoscut de plantă virusată care face variegație din cauza asta. Este un tip de monstera oblica, care era de fapt o monstera Adansonii. Nu știu dacă pot să fac un share screen sau mai bine aș face. Salvator Adansonii și oblica. Acum ar trebui să poți să faci share screen.
încerc să nu arăt prețurile neapărat. Ca să nu sperii lumea. Da. Eu nu mi-am permis niciodată financiar așa ceva. Poate, oricum, ce este rar se va deveni din ce în ce mai comun și prețurile scad. Sau dacă avem noi o plantă rară, ca să investim, nu să investim, să facem cumva așa o reducere proprie și să avem și plante rare, este să propagăm, să înmulțim plantele acelea. Există foarte multe tipuri de înmulțiri și unele se aplică la anumite specii, la altele nu, sau familii. Și atunci e ca și cum ai da, nu știu, 500 de lei, ai da 10 lei dacă ai avea tot timpul schimbul ăsta de plante și ce-ți dorești. Și banii sunt cumva salvați și la un moment dat se simte că n-ai dat nimic. Dar, din nou, acum contează și dacă suntem dispuși să facem această înmulțire și să și reușească înmulțirea. De obicei, înmulțirea se face în apă. Unele au nevoie să se usuce pentru că sunt foarte suculente și dacă punem efectiv partea aia neuscată cota cu apa, care evident că e contaminată, că vrem sau nu, o să putrezească. Deci trebuie să fim atenți și la asta. Dar se observă și cred că cel mai important dacă e să căutăm și pe YouTube sau pe un Reddit sau pe un grup de Facebook în România, specializat cumva, nu pe un schimb de plante, dar și pentru plante rare, cred că e super. Și atunci suntem aware. Și putem face cumva mai multe probe, ghilimele, în care zicem, hei, uite, poate să o fac așa, să văd cum se mulțește mai bine sau care tip de propagare validează mulțirea acestei plante. Așa, să fac share screen-ul. Unde e? Code apps, reaction. Eu nu văd share screen-ul. Eu n-am mai folosit Zoom de o grămadă de timp. Butonul de share screen trebuie să fie între chat și reaction sau ce aici la... Așa, era în mijloc, era de... Ok. Vedeți. Da, acum. Bun. Dar văd că nu mă lasă să Asta umblu e la tab-uri. Gata, mă lasă. Bun, aceasta este o monstera Edersoniai, care e drăguță, e fenestrată, e foarte comună, e super ieftină, o poți obține și gratis de la oricine, funcție de persoană, evident. Și vine virusul mozaic, care efectiv schimbă structura plantei și cum se prezintă și poate fi încrețită, poate fi cu galben, poate fi nu știu ce. Aceasta este o monstera oblica, care nu e infectată, dar dacă trecem la Adansoniae, cu acest mozaic virus, este posibil să arate cumva similar cu această oblica. Și oamenii s-au prins sau au încercat să facă astfel de manevre neortodoxe, cum ar veni. Și nu a fost deloc bine, dar a fost oricum un spread în comunitate și awareness și nu s-a mai întâmplat lucruri de astea. Sunt foarte multe tipuri de țepe, de la vopsim o plantă cu un colorant artificial care de fapt nu e în genetica plantei și așa, și apoi după face doar verde și toate aceste aspecte. Dar de obicei, dacă, mai ales în România, informația se ajunge întâi în alte țări și apoi se ajunge în România. Și dacă în România se obține mai greu planta aia după ceva timp și se încearcă o schemă de asta, nu există să se întâmple țepe. Dar da, există aceste lucruri. Important e să știm cum arată planta, în ce condiții
face urât și dacă avem o infecție virală. Dar astea sunt foarte puțin comune, adică nu e ca și cum planta mea a făcut un virus și e pandemie de virusuri de plante și trebuie să o aruncă să o bă. Nu. Dar am dat un exemplu. Cred că ți-am răspuns la întrebare Luminița. Sper că ești mulțumită sau cine a mai pus întrebarea asta. Dar da, asta e faza. De obicei, la infecții bacteriene, se fac mușii, plantele încep să și miroasă, că se descompun legit și se cam observă asta. Adică o plantă ce face o infecție își pierde frunze incontrolabil, mai ales nu pe cele mature. Asta este. Pe cele mature pot reacționa că nu mai udat destul de bine și renunță astea mature ca să păstreze noile creșteri sau nu mai am nutrienți și fac acest sacrificiu. Nu, când e o infecție de obicei se întâmplă și la noile frunze. Și atunci se realizează o îngălbenire ciudată, o negrire chiar, pur și simplu, anumite lucruri care se observă pe frunze și sunt destul de vizibile majoritatea și au soluții, adică au rezolvări, ceea ce ne bucură. Și știi cum se pot diferenția cele două? Mi s-a mai pus întrebarea. Păi se pot diferenția pur și simplu dacă te uiți la ele. Adensonia a avut o grosime și deci a avut o grosime a frunzei foarte mare, cumva, e mult mai mare, mă rog, e o diferență de grosime, nu poate să zic că e uriașă, se vede o scobitoare cu un copac. Voiam să zic că te uiți foarte mult la fenestrații și cum sunt dispuse fenestrațiile alea. La Oblica era o fenestrație uriașă, în care efectiv se vedea ca o micuță pânză și asta este wow și e mult mai alungită față de Adensonia, care este cu aspect mai rotujit și cu fenestrații mici. Fenestrațiile sunt găurile, golurile? Sau ce sunt Golurile sunt fenestrații? În limbaj fenestrațiile, da. uman. Da. Am crezut că am menționat. Da, fenestrațiile sunt golurile. Da. Foarte multe plante fac fenestrații de obicei în faza matură, dar dacă nu le oferă în condițiile cum se oferă, nu știu, în junglă, habar n-am, în Amazon, nu prea întâlnim fenestrații, dar chiar și monsterele acelea deliciosa fac prima dată nu fac fenestrații, dar cu cât se maturizează încep să dezvoltă acele fenestrații. Și cum a fost această Edensonia, pe care am arătat-o și o poți deține și cum și nu e prea prețioasă, este că se face fenestrații dacă are deja o maturitate de o lună, adică nu sunt problemele astea. Contează din nou cum se dezvoltă planta aia și la ce stadiu de maturizare ajunge. Ținut evident de parametri. Da. Dacă mai sunt întrebări sau dacă sunt cazuri specifice în care cineva vrea să împărtășească o experiență, mie mi-a mai venit ceva în cap, am mai făcut faptul că nu putem să utilizăm într-una și ca să fie mai accesibil, am combinat mai multe plante cu nevoi similare de udare și cu substratul similar murit într-un ghiveci și a fost foarte bine. Se poate face cumva și o jardinieră dacă avem chef, dar asta depinde cât de mare jardiniera și câte plante punem, că dacă punem două vreji, nu e eficient și putem da infecții pentru că e prea multă apă. Asta m-a ajutat pe depresie foarte tare. Când nu am mai putut să am grijă, a fost să combin într-un singur ghiveci mai multe plante, de obicei aroide, așa se numesc, aroidele, care pot fi epifite sau nu. Epifite înseamnă agățătoare. Și la plantele agățătoare putem efectiv să le urcăm pe geam, să improvizăm cu un băț,
să le fie bine și să se obișnuiască. Eu le pun pe unele pervaze și cresc pe pervaze, efectiv, pe geam efectiv, adică nu au nicio problemă. Altele nu prea mai cresc, pentru că au chiar nevoie de un să crească pe alte plante, să crească pe un bețișor, pe scobitoare, pe habar nu am cât de mare e planta. În ce stadiu de maturitate este. Și ca abordare neurodivergentă trebuie să spun neapărat că trebuie să știm cum arată și e un pic mai tricky aici, pentru că pe mine anumite structuri personal nu fac plăcere senzorial deloc și nu pot să ating plantele în frunzele acelea neapărat, chiar dacă vizual sunt plăcut. De asemenea, altele sunt ușor iritante, ceea ce ne face să purtăm mănuși, dar nu e ca și cum ajungem la spital, dar poate unele persoane avem o piele mult mai sensibilă care reacționează diferit la acele substanțe depuse pe frunze efectiv natural, cum ar fi aroidele, majoritatea au oxalați de calciu. Zamioculca sau zamifolia, pe care o ai și tu, că sunt sigur, are de asemenea oxalați de calciu pe el. Și da, sunt toxice pentru pisici, pentru că sunt iritante și pentru câini și pot da efecte adverse neplăcute. Altele nu văd că știu povești care nu au nicio problemă. Dar da, în general ele sunt toxice. Toxic nu înseamnă otrăvitor, înseamnă că efectiv are un efect neplăcut, advers, nepremit oricum la întâlnirea cu organismul. Și chiar și noi, dacă ingerăm o frunză de aceea, ajungem puțin în două zile în pat, pentru că nu o să ne fie bine, o să fie arsuri, iritații pe digestiv neapărat, dar se poate întâmpla și la piele, ne putem înroși sau alte lucruri. Mie mi s-a întâmplat la anumite aroide, cum ar fi niște potoși, eu de obicei nu am probleme cu ei, dar atunci când am avut un tank mai mare și am folosit mai multe frunze să le propag, atunci am început să mă mănânce pielea și nu-mi placă. De aceea mănușile sunt recomandate. Chiar și cele de bucătărie. Da, pentru mine dificultatea cea mai mare, și cred că asta e cumva, cred că e un hallmark al neurodiversității, mă rog, și al dizabilității, poate așa în sens mai larg, dar pentru mine, pentru neurodiversitate, e un hallmark despre care poate nu aud așa vorbit așa de mult, cumva faptul că fluctuează foarte mult nivelul de energie și abilitățile. Și deci nu e vorba de că pot să fac o chestie sau nu pot, ci că fluctuează foarte, foarte mult și e greu de... Da, e greu că vine o perioadă foarte fluctuantă, e greu de gestionat, inclusiv, știi, am o rutină foarte fixă, îmi place rutina, în fiecare zi, în fiecare săptămână, miercuri dimineața aud plantele sau ceva de genul și atunci când vine o perioadă din asta, atunci totul se prăbușește cumva și e... De aceea, da, mulțumesc pentru că ai elaborat mai mult. Văd că a pus luminița o întrebare, o să răspund imediat. Da, de aceea recomand ca de dinainte să se pună un interval sau să știm cum va reacționa, în ce anumit timp suntem, în primul rând, cât de repede se va usca substratul acela sau cât de mult poate să ducă acea plantă, că poate să și renunțe la frunze fără să facem prea mult rău. Și așa asigurăm posibilitatea de a avea inclusiv un meltdown sau să avem o perioadă foarte obositoare în care efectiv nu mai avem disponibilitate, energie să udăm plantele și trec 2-3 săptămâni, o lună chiar. Și atunci cred că e important. De obicei, sunt sigur că atunci când nu vrem să udăm planta aceea, și chiar dacă e pământ, eu am avut aceste extreme în care efectiv lăsam planta într-o tăviță cu apă, cu toate că nu era recomandat în pământ, dar pentru că știu că era foarte sete, sigur o lua de acolo și era suprasaturată și mai luam încolo.
decât să lași planta să nu pătrundă apa destul de bine în pământ, pentru că atunci când se usucă, pământul ăla se densifică și trebuie să improvizezi prin a crea înapoi niște goluri de aer sau să pătrundă apa mai bine prin lucrurile care nu absorb atât de bine apa, ca să faci un amestec și să pătrundă în tot volumul de substrat de pământ. Poate poți vorbi de picurătoare, gen ceva ce poate fi folosit când avem unguri. Da, există acest sistem, dar eu nu prea îl îmbrățișez. Eu sunt de aceea picurătoarele astea despre care vorbești, pot asigura, evident, apa, dar nu știu dacă toate plantele sunt mulțumite cu acest aspect, pentru care înseamnă să fie ude tot timpul. Personal, mai degrabă aș face un pământ mai puțin drenat, dar să asigur și drenajul minim. Și atunci aș face un ghiveci mai mare, dar nu atât de mare încât planta aia efectiv să aibă, nu știu, 3 cm sistemul de rădăcini ca diametru și ghiveciul 10 cm, probabil pe la 7 maxim. Este o opțiune și să facem mai mult drenaj jos, ca să ne asigurăm că nu rămâne foarte ud acolo. Atunci planta o să fie mulțumită. Dar, din nou, este o opțiune cu picurătoarele. Asta înseamnă un sistem cumva de irigat în care, cu ajutorul unor parametri mecanici, efectiv cade apa se scurge apa sau picură la un anumit interval și toată lumea e mulțumită. Dar dacă nu are timp să se usece, atunci e mai complicat. Dar putem să gestionăm noi asta săptămânal. Dar cumva eu mai degrabă personal nu aș face asta, mai degrabă m-aș duce săptămânal să planta. Și da, există ceramicile care sunt foarte absorbante și ajută la asta, dar se usucă mai greu, dar din nou este un sistem care nu e controlat de noi și nu e controlat de nevoile plantei. Dar da, putem folosi și ceramică, dar atenție, dacă folosim un ghiveci din ceramică, ceramica aia usucă mult mai repede pământul decât un material plastic care nu este hidrofil, este hidrofob. Adică nu ia acea apă, nu o reține și nu se usucă mai repede. Da, eu optez, da, cine are disponibilitate, cine are timp, cine are de asemenea bani, dar e destul de ieftin acest brand, Le Chuzapon, să se pună pe chestia asta, deoarece de asemenea poate fi refolosit substratul, nutrienții sunt acolo, putem improviza prin cumpărarea altor biluțe care sunt cu control release, dar atenție, nu putem muta din pământ în ceva care este foarte umed și e mult mai simpatic, pentru că înseamnă un șoc și înseamnă de la bacterii din pământ la ceva nedorit în substratul nostru de roci vulcanice, argile și tot așa. Da, am înțeles că este și ceva ce se pune în ghiveci, este lutoia, dar din nou este cu sistem de picurare și, again, este o opțiune, dar nu știu dacă satisface toate plantele. Doresc să explic mai mult ce face, că am crezut că... Ok. Da, păi, efectiv este un vas care este răsturnat într-o anumită direcție, cu anumite orificii care, cu ajutorul lor, se scurge apa la un anumit timp. Și ajută astfel să se ude planta. Poate fi folosit când plecăm în vacanță sau când nu avem energia să facem udarea pe bune. Dar pe termen lung nu recomand. Dar, din nou, se poate
cred că e foarte bine asigurat dacă din timp facem deja schimbarea de substrat și gata, substratul rămâne acolo și reacționează drăguț la anumite condiții de temperatură. De asemenea, da, revenind la neurodivergență, senzorial, unele plante sunt nepremitoare, dar asta depinde de la persoană la persoană. Și cred că și materialele pe care le folosim nu sunt bine primite de toată lumea. Pentru că, na, uneori trebuie să le vedem și poate nu ne plac, ne face să ne indispune. Personal, uite, o ceramică, cum ar fi sticla expandată, acest perlit, dacă pun mâna pe ceva de acolo sau îl văd, mă gândesc efectiv că îmi rechei dinții de pereți, așa se simte. Dar cu timpul, cred că m-am obișnuit, mă gândesc că sunt cereale de la pufarine și să trec, da. E de fapt ceva mult mai dezgâriat, mult mai... e moale, dar e foarte ascuțit pe locuri. Mănușile, da, ajută și de asta o recomand, dar vizual câteodată pe mine nu-mi priește și la asta mă referam, da. Eu mi-am făcut un coping cumva și mă gândesc că sunt farină. Adică nu trebuie mereu personal, adică nu vreau să mă gândesc cum se simte mereu ca să ajung așa. Și vizual am început să le asociez cu farinele. Evident că nu mai mănânc cu farină cu ocazia asta, dar ați înțeles. Da. Dacă mai sunt întrebări sau dacă vreți să mă direcționați spre un anumit tip de discuție, că mi se pare că a fost un pic anapoda, Nu, a fost foarte o să bine. fiu foarte mulțumit. Dacă mai este, să reamintim, cine mai urmărește pe live, că preluăm întrebările și din comentarii, dacă sunt cumva. No pressure. Da. Cred că Păi, eu poate așa o... zi, te rog. Cred că, da, contează cu ce spațiu avem noi. Că, na, avem nevoie de mai multă, avem nevoie de mai puțină lumină sau de un anumit tip de lumină. De asemenea, dacă ne place lumina rece, putem improviza fără să, cu draperiile trase, să creștem o plantă verde la acel tip de bec. Da, atenție, becul ăla trebuie să aibă anumiți parametri, dar crește cumva artificial, dar crește planta. Depinde și ce plantă este, evident. La majoritatea plantelor cresc. Altfel, evident că ideal este să aibă și o lumină caldă, o lumină roșie. Lumina roșie cu lumină albastră face violetul. Asta este cumva apogeul situației. Dar și la lumină roșie oamenii se concentrează pe asta pentru că vor flori și fructe, producție. Dar când vorbim de plante ornamentale, care de obicei sunt verzi, putem opta pentru un bec cu lumină rece, din păcate, dar putem situa cumva și pe cald. Sunt anumite becuri smart în care poți controla fluxul de lumină, intensitatea de lumină, culoarea în sine și toate astea și poți căuta pe internet favorizant pentru tipurile acelea de plante. Există și o lumină de plante care e violet și pe mine mă doare capul, sincer. Le folosesc când e iarnă, e mohărât afară, nu am nevoie sau chiar și când e soarele acela intens și nu-mi place mie. Dar pe mine asta mă ajută. Dacă nu ne place să ținem geamul deschis, pentru că e gălăgie afară sau într-o intersecție, putem folosi ventilatoare ca să ajute la aerisire în sine, putem, dar nu asta înseamnă resurse financiare. Dacă avem foarte puțină umiditate în casă, putem improviza cu un umidificator, dar asta intervine iar cu cum percepem noi acea senzație în sine. Pe mine nu mă deranjează personal.
Umidificatorul de asemenea ajută planta să se usuce mult mai greu, ceea ce e convenabil. Cu cât e mai puțin umiditate, cu atât substratul se va usca și mai greu și planta va avea nevoie de mai multă apă. Putem improviza, dacă nu ne place umidificatorul, să plasăm cumva borcanele de apă prin cameră și se vor usca, dar nu e atât de eficient, se vor evapora, dar nu e eficient. Atenție, vaporii de apă nu sunt similare cu picăturile de apă. Deci dacă spălăm o plantă, nu înseamnă că am pus la umiditate. Dacă o ținem o plantă în baie la un bec convențional cu lumina aferentă, o duce bine pentru că e foarte multă umiditate în baie. Clasica oală cu apă pe calorifer. Da, este o idee. Personal, eu nu fac chiar așa, pentru că dacă trec perdeaua sau de asta, nu o să am o situație plăcută. Dar da, se poate și acest lucru. Sau putem pur și simplu să folosim pungi de plastic, să folosim casolete care avem umiditate și asta controlează umiditatea și ajută substratul să se usuce mai greu. Putem improviza fix prin asta și să ținem săptămâni, o lună, două. Ideea este să mai și deschimbi capacul ăla chiar dacă are găuri. Și așa putem gestiona udarea plantei, cum se comportă la umiditate. Cu cât umiditatea e mai crescută, cu atât planta se va pământul plantei se va usca sau substratul se va usca mai greu. Pot să zic și o chestie acum, că Da. legat de lumină, că e un pic pe ce lucrez, legat de energie solară and stuff, care e lumina cea mai preferabilă pentru plante. Deci lumina photosynthetically active e cam tot între 400 și 700, adică mare parte din spectru vizibil, mai puțin în partea albastră, cu mențiunea că de fapt e un pic la lumina roșie, un fel de minim la verde și un alt maxim la albastru. Și verdele e de fapt reflectat de clorofilă, care este structura în care se generează care produce fotosinteza. Și de aceea, lumina verde e în mare parte reflectată, de aia vedem plantele ca verzi. Da, și că e cumva două picuri, deci roșu și albastru sunt preferabile pentru plante, că absorb maximul din zona aia. Da. Asta mai special interest. Mersi pentru explicație, că probabil ce am zis eu a fost mult mai, să zicem, de concret, dar probabil pe concluzie. Interesant că am aflat asta acum despre tine, să știi că să te întreb după niște chestii. Eu mi-am luat inițial o lumină de aia de seră care trebuia să iei un prelungitor special ca să nu facă bum-bum apartamentul. Nu a fost folositor deloc, că nu puteai să ai așa ceva în cameră, în apartament, am renunțat. Dar da, am găsit soluțiile astea cu becuri convenționale, dar din nou contează tipul de lumină, chiar dacă e rece, na. Mă răspund, unele persoane neurodivergente nu le agrează. Dar putem foarte bine să improvizăm dacă avem mai ales un balcon închis sau dacă avem un pervaz din acesta, să avem draperiile trase, sau putem improviza prin instalarea unor rafturi sau chiar al unei mini-sere, dar asta înseamnă toți banii, ca o vitrină așa în care punem ventilatorul, umidificatorul și lumina, putem trage draperiile și plantele sunt super ok cu asta. Dar asta înseamnă foarte multe investiții financiare și înseamnă și cunoștință și înseamnă și energie și înseamnă și chef. Sau nu era de menționat asta, dar uite că am menționat. Eu nu am nici spațiu și nici resursele financiare să fac asta, dar ideal pot să zic că mă uit pe IKEA, Greenhouses, la aceste improvizații și cât de super arată. Dar și alea înseamnă un spațiu specific pentru plante, pentru baby plants, de obicei, că dacă sunt prea mari, nu uneori ies și din vitrină, contează mult asta.
Da, dar e estetic din punctul meu de vedere. Poate aici mai aș adăuga, ai zis de fapt chestia asta deja, doar că e de reiterat, că într-adevăr se intersectează aici un pic cu mă rog, clasă sau resurse disponibile, pentru că depinde foarte mult, mă rog, de bani, pe de-o parte, dar și de spațiu pe care îl ai în casă, în Mhm. apartament sau în garsonieră și Eu sunt o persoană care nu are venituri financiare de drăguțe, dar pot să zic că atunci când am investit în folosirea unor plante și am putut să vând, mi-am rezervat banii aceia și să recapăt, pentru că planta se tot regenerează, ceea ce e mișto. Atenție, nu toate plantele rare se regenerează cum vrem noi, se regenerează foarte greu, trebuie să fim atenți și la cu ce o să avem de-a face. Din nou, cât de repede cresc, cât de repede se maturizează și așa mai departe. Uh, da, eu am salvat banii cumva din producția de butaș, de bulbi chiar și așa mai departe pe aceste sisteme, ustensile, instrumente. Da. Uh, Asta, în primul rând, pune ideea cum o să se descurce plantele în mediul ăla, dacă vei avea 100% rate de supraviețuire, dacă unele vor stagna din creștere și mai trebuie să aștepți luni de zile și toate acestea și mai pune condiția și să ai banii din prima și să ai o plantă destul de mare care să face asta. Deci nu e prea. Adică ca și cum eu am fi renunțat la o vacanță sau să-mi iau un telefon, că s-a întâmplat asta, într-adevăr. Și efectiv am zis, ok, amânăm, vedem cum ne descurcăm, bursa mea socială înseamnă investiția asta. Și aici e o chestie, scuză-mă, da, am terminat. aici e o chestie care ține așa de un fel de, poate, nu știu dacă temporalitate, dar ceea ce este temporalitatea queer și crip pentru temporalitatea cis-hetero, e cumva și, nu știu exact cum să spun, gestionarea resurselor, poate, pentru noi persoane neurodivergente, în acel fel, pentru că, să zic poate mai concret, că poate e prea vag așa, ideea că există un anumit discurs despre un fel de normă, de cum trebuie să-ți distribui resursele și îți rămân pentru chestii care sunt clasificate ca și confort sau hobby-uri sau nu știu ce, să rămân doar, trebuie să iei din ce rămâne, cumva. Trebuie să-ți iei o vacanță dată la 2 ani undeva scump și să te duci și dacă îți rămân bani pentru a investi mai mult în ceva, în ceva care e hobby sau ceva, atunci, doar atunci poți să faci. Pe când asta am experimentat și eu în viața mea, că sunt chestii care sunt importante și le investesc, că nu le consider chestii de lux sau de confort, ci sunt atât de importante pentru mine, chiar dacă din venitul mic dau o sumă mare acolo. Deci nu e confort, e o chestie care e fundamentală pentru cum Exact. există în lume și, da. E nasol E pentru că perturbată cum e logica asta, normativă. E nasol pentru că dacă te duci în grupuri de-astea de vânzări, vezi prețurile, dar vezi și oamenii sunt din clase mijlocii, cel mai mic și nu vezi altceva decât persoane privilegiate financiar, care nu își pun problema asta. Deci, da. Dar, de obicei, am văzut situații în care cineva a avut probleme cu animalul de companie și a zis că trebuie să-și vândă din plante pentru ca să plătească operația la veterinar și au existat un cumul de asta de cerințe ca să fie ajute cât mai mult persoana aceea și să nu-și pierde nici multe plante, ceea ce a fost cute. Da, asta s-a întâmplat într-un cerc de privilegiu financiar, nu s-a întâmplat că dacă eu aș posta personal despre situația mea financiară neurodivergentă, cred că cu siguranță s-ar oferi persoane specific pentru asta decât la alte persoane care pur și simplu vând. Sau ar exista chiar un schimb de asemenea ca să asigure nevoile și să nu te pună într-o dispoziție în care nu face un sacrificiu pentru că au aceeași pasiune ca tine. Dar asta depinde și de înțelegere, de compasiune. Da.
Mersi că ai punctat asta, chiar m-a făcut să mă gândesc. Nu am văzut totuși foarte multe persoane queer în grupurile astea din România, dar mereu m-am gândit cum ar fi să existe un grup care se ocupă de lucrurile astea pe schimb de plante sau chiar pe pasiuni care ne promovăm aici. Pasiunile și ne ajutăm reciproc și ne suntem solidari și chiar pe intersecționalitate ar fi foarte frumos. Nu știu dacă există, eu personal nu am auzit, nu am văzut, dar da, eu dacă aș avea energie aș face sau aș propune cuiva, da, acum sunt cu Cred că e fain ideea. licența, sunt cu toate astea, cu restanțe și da. Apropo de restanțe, nu înseamnă doar să nu mă duc la restanță, înseamnă să-mi pierd plante, depresia aia post-COVID, accentuată că era și înainte. Da. Dar sună bine ideea, queer and neurodivergent support group pentru, sau nu support group, dar da, grup pentru intens interest, ca să nu zic special interest. Da, da. Chiar ar suna. Mhm. Mereu m-am gândit, dar niciodată nu. Am vorbit pe bune despre asta, da. Uite că a venit și timpul. Poate ne aude cineva și se ocupă sau Poate ne aude cineva. SRI. Ce zici, Minița? Am zis ne aude SRI. Da. Păi dacă vor, poate sunt și acolo persoane. Eu nu mai supăr. Poate ne ajută. Da, sigur. Uite, poate vreau să te mai întreb, sau dacă nu mai sunt întrebări, mă tot uit și pe live, pe stream. Eram curios să te întreb dacă pasiunea pentru plante, dacă o fluctuat vreodată sau este la aceeași intensitate. Pentru că e cumva, ce puțin stereotipic e că autismul vine cu focus foarte intens și foarte îngust. ADHD vine cu mai degrabă broad decât intens și narrow și cumva autism și ADHD vine cu pe timp foarte scurt hiperfocus foarte intens pe ceva și după aia asta e cum a fost și experiența mea cu interesele, da. Da, voiam să vorbesc despre asta. Am uitat. Scuze-mă, m-am băgat. Nu, uitasem. Mersi că mi-ai Okay. zis că ai pus în discuție. Da, a fost e pe intens, vine pe long term, dar vine așa niște pauze în care ai interese despre altceva și deja te consumă, devine senzorial, te mai trezești că ți ocupi și spațiu într-una și nu mai suporți și nu știi ce să faci, dar cred că cel mai important este să te bucuri de ce se întâmplă și o să funcționeze cumva. Eu când ai instrumente, de asemenea, pot să zic că mi-am rezervat mai mult timpul pentru plante și spațiu pentru plante, dar pot să zic că mi-am făcut cumva nu chiar atât de eficient un calendar al acestui program și cum îmi rezerv măcar o dată pe lună sau măcar nu știu ce, pentru că atunci simt că am făcut ceva și pasiunea care cere mai multe resurse mă face să mă simt bine oricum și dacă am timp și de altele este și mai bine, dacă nu putem totuși rapid din timp. Și asta e ok. Acum când se suprapune cu alte evenimente, cu munca în sine, cu facultatea, cu orice, cred că cel mai important este totuși să ținem la pasiune și să le facem. Și da, să nu ne judecăm dacă mai deviază situația, și cum se întâmplă la oricine. La noi poate cel mai probabil mult mai des, pentru că avem această internalizare. Da. Și condiții improprii, evident. Da. Nu știu dacă există o soluție în afară de această abordare de self-compasiune, dar cred că este foarte important să din nou, uite, venim vorba de grup, să existe susținere reciprocă.
de la făcut curat la cineva acasă pro bono sau nu, până la am eu grijă de planta asta pentru tine că să înțeleg că a fost nu știu ce. Și ți-o aduc luna viitoare, că oricum eu am grijă de plantă. Da. Mi-a plăcut foarte mult că ai zis de exemplu ăsta cu dacă cineva să te ajute cu îngrijirea plantă. Pentru parcă cumva e mai normalizat să, dacă pleci undeva, să te ajute cineva să babysit-uie pisicile, de exemplu, sau ceva, dar cu plantele parcă nu a intrat așa în conștiința, că this is a thing that e Da. ceva care Mhm. putem să facem, da. Da. E bine că am punctat și asta, că uitasem. Mersi că ai adus tu un plan discuția și mi-a venit flow înapoi. Dacă mai sunt întrebări sau mai interesant, că eu acum sunt un pic pe goluț, sigur mai am ceva de spus, dar nu pot să zic că am avut un așa pregătit discurs structurat. A fost foarte nice. A fost exact suficient de structurat. Da? Mersi. Poate. Uite, ne ajunge de sine. Ce facem? Că n-am structurat eu totul. Dar ne-am descurcat și o să ne descurcăm mereu. Da, păi dacă nu sunt întrebări, putem să începem în curând să rapid up. Poate reușim fix la 4. E 3 și 5, 2. Avem, adică nu e o oră fixă, doar zic că e o satisfacție deosebită dacă reușim. Putem să facem o pregătire, o simulare. Apropo de SRU, să știți că a fost o glumă neapărat. Da. Păi da, cum ziceai, dacă avem niște notițe, poate le punem, dacă sunt formă prezentabilă, putem să punem un link la un Google Doc sau... Că toate informațiile au fost foarte utile, cred, pe care le-ai spus și... Am făcut mai multe, să zic eu, lecții din acestea, dar particular cu alte persoane și fac așa o comprimare și trimit mai tai, eventual. Și poate ne trimiți și o poză cu plantutele tale. Mă gândeam să stau pe telefon, mi l-am încărcat, dar nu prea puteam, că e familia care face curățenie sau care are treabă în bucătărie și am și în bucătărie, am și pe aici și na. Le punem pe eveniment, ne trimiți niște poze. Le punem. Poate facem și o tombolă cu un cutting, să ne arătăm plăcuțele sau o pasiune. Ar fi drăguț. Păi, bine. Și mie mi-a plăcut. Eu am mai sunt și gripat acum, pe când mi-a cidat vocea. O să mai beau niște pizza. Și ne pregătim pentru următorul atelier, următorul set de discuții. Pe la 4:30 o să începem și ăla. Bun. Păi mersi fain și mersi. Pauză și ne revedem, ne reauzim imediat. Bine. Vă pup. Ciao, ciao. Ciao, ciao.